Salutare! Ne aflăm în Berceni, lângă Drumul Binelui. Avem să vă prezentăm acest loc unde avem foarte multe apartamente. El este chiar lângă Kaufland și Lidl. Mai departe sunt Grand Arena, Metro, Selgros. Chiar aici în spate este Parcul Tudor Arghezi. În această locație avem apartamente la etajul 3, 4 și 5. Garsonierele sunt la 67.500 plus TVA. Cele de 2 camere sunt la 91.000 plus TVA. Ele au și parcări obligatorii de 8.000 sau 10.000 plus TVA, suprateran, subteran. De asemenea, putem livra aceste apartamente cu design complet, 12.500 pentru 2 camere, 11.000 pentru garsonieră, mobilate, utilate complet și iarăși ele pot fi livrate și cu chiriaș pe termen lung și administrare. Vă așteptăm la o vizionare!